un rezultat așteptat, pentru că ceea ce era cuprins în sondaj de opinie văd că s-a menținut și la vot. A fost însă o zi dificilă, cu frig, cu zăpadă, și chiar mă bucur că românii și suceveni au venit la vot atât de mulți. Asta demonstrează că au încredere în clasa politică, asta demonstrează că își doresc și ei stabilitate, și faptul că USL-ul câștigă cu 60% înseamnă aproape totul. Vreau să le mulțumesc tuturor celor care au făcut un efort astăzi, au venit la vot și au exprimat un punct de vedere, indiferent pentru ce formațiune politică, și sper ca încrederea pe care am căpătat-o astăzi din nou, după ce în 10 iunie am primit mandatul pentru locale, să fie dusă mai departe în lucru bun pentru suceveni. Sigur că acum e ușor când vedem 60%, în fapt e foarte greu, știu câtă muncă a fost în spate, știu câte eforturi s-au făcut, însă ceea ce este important este că am câștigat alegerile și sunt convins că vom guverna ca structură USL 4 ani, cel puțin. Ce crezi că va face Traian Băsescu acum, că mai are de ales? Cred că Traian Băsescu va lua act de acest vot și va decide, așa cum este normal, premier Victor Ponta, guvernarea USL.